Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată te invit la o citire generală, în cadrul căreia vreau să văd care este situația în care te afli și ce anume urmează să se întâmple în următoarea perioadă, în următoarele ore, maxim în următoarele zile, din punct de vedere personal, pe carieră, bani, dar vreau să vedem și surpriza. Hai să vedem, dragilor, despre ce este vorba, ce are tarotul să ne transmită. Te rog să ții cont de faptul că este o citire generală și nu toate mesajele de aici ți se potrivesc. Hai să vedem despre ce este vorba. Bun. Văd aici puțin stres pe care îl ai privind un eveniment important din viața ta. De asemenea, văd o persoană care are o autoritate morală asupra ta, adică partenerul de viață, un părinte, o persoană importantă din viața ta. Poate pentru unii aveți o conexiune cu zodia Taur, pentru că văd pe cineva care se stresează aici în legătură cu un proiect, în legătură cu o victorie. Este cineva care se simte blocat sau văd aici o persoană care are niște probleme de sănătate sau o persoană care are probleme în familie. Hai să vedem în dragoste, eremitul, o conexiune cu zodia Fecioară. În momentul de față este liniște și pace. Văd faptul că încerci să înveți multe lucruri despre dragoste, despre viață. Văd că în viața ta personală ai o legătură cu o persoană sinceră, o persoană înțeleaptă, poate o persoană mai în vârstă care te ghidează. Unii văd că vă aflați într-o perioadă de ușoară epuizare și aici ar fi bine să vă odihniți. Dar, tot în momentul de față, dacă ești într-o relație, deci doar pentru cei care vă aflați într-o relație, văd o relație fie foarte matură, adică e de mult timp relația asta, dar pentru alții văd clar că parcă s-a dus așa un foc, o atracție. Apoi avem cavalerul de bâte, foarte multă pasiune văd aici pentru tine. O întâlnire pasională cu cineva. Această persoană se gândește foarte mult cum anume să vină către tine și se abține, dar în următoarele ore, maxim câteva zile, persoana asta nu mai poate și vine către tine. Văd de asemenea că vei face ceva care te va relaxa, ceva care te va distra în următoarele ore, maxim câteva zile. Hai să vedem despre ce este vorba. Multe cărți. Este acest cavaler de bâte. Este o persoană care nu mai poate, da, în acest compromis, în această durere, da? Și vine către tine pentru a te convinge de un anumit lucru. Pe de altă parte, văd că unii e ca și cum nu mai puteți, efectiv, și mergeți și vă distrați, mergeți și vă relaxați. Cineva nu mai poate suporta această situație. E foarte greu de dus. În alte cazuri simt foarte puternic aici că e ca și cum lași în urmă tot ceea ce ai de făcut și mergi să te relaxezi, mergi să te simți bine. Aici ți-aș recomanda totuși să nu exagerezi, da? Hai să vedem. Au ieșit iarăși câteva cărți, avem Asul de monede și 10 de cupe. Cineva ți oferă o dovadă în legătură cu o familie fericită, în legătură cu relația voastră. Deci e ceva absolut fantastic aici. Deci cineva nu mai poate efectiv și va acționa. Un loc nou în care mergi, da? O dorință care să știi că devine realitate, pentru că cineva vine, așa cum am spus, și ți aduce o dovadă. Este cineva de la drum sau cineva care face drumuri. Uite, e o persoană care s-a interesat de tine sau care se interesează de tine și îți dă veste. Te contactează foarte curând. Bun. Să vedem și acest oracol ce spune. Wow, oracolul vorbește despre un bărbat mai tânăr și un bărbat mai în vârstă. Da, posibil și acest lucru, că
e și 2 de monede aici. Și 10 de bâte și 5 de spade. Deci nu vei ști ce să faci, poate nu vei ști pe cine să alegi. Văd o persoană mai tânără, da, și o persoană mai în vârstă. Pot fi prieteni de-ai tăi, pot fi persoane dragi ție. Hai să vedem încă o carte. Uite, o întâlnire, deci cineva îți propune o întâlnire, cineva îți propune o cină romantică, cineva vrea să te revadă. Se vede clar acest lucru. O nouă iubire. Da, deci, dragilor, dacă vă aflați, da, într-o situație în care căutați pe cineva, uite că poate să apară o persoană la orizont sau chiar două. Hai să vedem. 5 de cupe. 5 de cupe. Văd aici că ceva nu funcționează pentru tine. Să ești supărat în legătură cu o situație. De asemenea, văd că ești pregătit să-ți faci ordine în viața ta în momentul de față, să faci pace cu trecutul, să închizi un capitol. Unii văd că v-ați dat demisia de curând sau sunt probleme la muncă, sunt probleme cu banii, probleme cu o moștenire, poate. Hai să vedem în continuare, 7 de cupe. Multe oportunități pe care le ai aici, dar văd faptul că vei avea parte de o bucurie aici, din punct de vedere financiar. Da? Din această stare de 5 de cupe, de supărare, văd că vei trece foarte rapid într-o stare de bucurie, de extaz, pur și simplu. Hai să vedem despre ce este vorba. Cavalerul de bâte și 8 de cupe. Foarte interesant. Văd aici o persoană care vine către tine. Da? Cavalerul de bâte a mai ieșit și aici. Deci, uite, poate să fie cineva de la muncă, da? Care vrea să te cunoască, care vrea să vină către tine. Cineva renunță la un anumit lucru și merge tot înainte. Dar, repet, simt această energie de renunțare, de curățenie, de eliminare din viața ta a unor lucruri negative. Este cineva care a stat, a așteptat, a analizat aici o situație, poate a analizat un CV sau a analizat ceva anume. Să vedem mai departe. Regele de monede, 7 de spade și soarele. Foarte interesant. Bun. O conexiune văd aici cu o zodie de pământ, Taur, Fecioară, Capricorn, dar și o legătură cu zodia Leu pentru unii dintre voi. Este o persoană care își urmărește foarte mult interesul aici din punct de vedere financiar. Poate este un șef care ia o decizie, poate pentru alții aici e ca și cum se încalcă niște reguli de la muncă. Pot apărea niște cheltuieli care țin de un bărbat important din viața ta. Hai să vedem și oracolul, ce zice. Oracolul vorbește despre o călătorie îndepărtată în interes de muncă. Da? Pentru unii pot fi niște bani aici care apar și care vin de la distanță. Dar văd și ceva ce se stabilește, da? Pe un termen foarte lung. O vacanță, o călătorie. Deci unii poate vreți să vă luați liber, sau vreți să stați acasă, să vă relaxați, să vă uitați la un film, vă simțiți obosiți. Dar văd aici și pe cineva care pleacă într-un concediu. Deci un coleg sau cineva anume. Aveți o petrecere aici la muncă. Foarte intens aceste idei de distanță, da? O călătorie într-un loc nou sau niște persoane văd aici care îți vin în vizită cumva, asta dacă nu te interesează munca. Hai să vedem surpriza. 7 de spade. Surpriza ține de o dezamăgire pe care cineva o are. Sau surpriza poate avea legătură cu această dezamăgire. Și să vedem 9 de cupe. Deci poate să fie ceva legat de bani. Da? Ceva nu îți place aici legat de bani. Sau este vorba despre o situație care
inițial nu-ți place, dar care îți oferă foarte multă energie. Uite, 8 de spade, deci e un blocaj aici pentru cei mai mulți dintre voi. Uite, un blocaj, cineva care va încerca să te convingă de un anumit lucru. 3 de spade, justiția și împăratul. Uite, aici tu vei fi surprins de o decizie pe care cineva o ia. O conexiune cu zodia berbec, balanță, văd. Deci e un împărat aici, o persoană importantă care ia o decizie. Da? Sau cineva care are parte de o nedreptate. Nu e neapărat să fie nedreptatea ta. Îndrăgostiții, o conexiune cu zodia Geme. Da? Cineva care își simte inima frântă din cauza ta sau ceva de genul acesta. Și văd pe cineva care se simte atras de tine. Uite, asul de bâte. Da, unii e posibil să aflați o veste cum că cineva își calcă pe reguli, își calcă pe gândurile sale și vine aici către tine. Uite, cineva care își dorește ceva stabil, pe un termen lung. Și văd, uite, un suflet pereche și o victorie. Deci, dragilor, aici se întâmplă ceva. Da? Vei rămâne surprins de reacția unui împărat. Da? Așa cum spuneam, eu văd o energie duală. Deci, ai niște prieteni în jurul tău mai mulți sau e nevoie să te împarți în perioada asta între mai multe persoane. Hai să vedem și acest oracol ce zice în legătură cu surpriza. O discuție scurtă pe care o vei avea cu cineva, dar văd aici și niște bârfe pe care le vei afla. Uite, printr-un apel telefonic, printr-un mesaj, niște discuții legate de zona de online. Și este ceva legat de o femeie brunetă sau de o femeie foarte sigură pe ea. Cineva îți dă un mesaj, cineva îți dă o veste. Și văd o femeie care este singură, divorțată sau o femeie văduvă, cineva care se uită către tine cu dragoste și care vrea să discute cu tine ceva sincer, ceva deschis. Și mai văd și energia unei femei cu părul deschis la culoare. Deci, aici văd că vei mai afla niște vești legate de o femeie mai tânără, niște vești care vin către tine. Bun, dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru atenție, mulțumesc pentru like-uri, pentru comentarii, pentru toate mesajele frumoase. Îți mulțumesc pentru că te-ai abonat acestui canal, contează foarte mult pentru mine și este o funcție gratuită pentru toți. De asemenea, te invit cu drag și la o altă citire dacă vrei să mai vizionezi. Eu îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.